Salut și bine v-am găsit la un nou episod de Nova 3. Hai să continuăm. Am rămas la chapter 2. Așa și trebuie să urcăm aici, după cum văd. 1,000-yard radius over. Updates they come in position. Muniție de shotgun. Ba nu este de sniper. Targets in kill zone. Sweeping. Așa, îl omorâm mai întâi pe ăsta. Și acum și pe acesta vom să se facă contație. Așa. Să dau și eu puțin sunetul mai încet. Așa. Îl omorâm, ne reîncărcăm. Nu trebuie să-i lăsăm să ne omoară oamenii. Și cred că unul deja este mort. Din păcate amândoi oameni au murit. Uitați că aici nu putem urca, doar dacă fugim ne putem urca. Așa, trebuie să mergem noi. Este destul de grea misiunea aceasta cu sniper. Îmi iau muniție, îmi iau sniperul și care. Uitați acum. Nu băgați în seamă sunetul de pe fundal, este doar sora mea făcând gălăgie. Nu putem. Gata. Cred că unul deja este mort. Da, unul este mort. Așa, l-am omorât. Cam urlă sora mea mereu. Ba, n-a murit niciunul. Îl omorâm. Ne reîncărcăm și luăm de niște muniție. Așa și-am câștigat această misiune. O să pun pauză până mergem la cealaltă misiune, că este destul de lung. Haideți să mergem la misiune. Nu aveam cu nimeni să mă duc și după cum știți, acesta poate arunca pe adversari. Deci l-a omorât altcineva. Haideți să-l omorâm cu sniperul. Nu l-a murit. L-am omorât. După cum știți din episodul anterior, pământul a fost atacat și toți oamenii au fost evacuați de pe pământ. Luăm un lansator de grenade. Așa. Noi trebuie să plecăm. Scuzați-o pe sora mea, este cam, cum să zic,
enervantă și nu știu de ce are ceva problemă să nu mai fac videoclipuri. Vedeți? De aici de rachete, de aici trage robot și o să vină alt robot advers. Tragem și cu rachete, mai tragem o rachetă, tragem cu un mitraieră și mai este unul. Tragem cu rachete, încă o rachetă, tragem și în acesta cu o rachetă, în acesta încă o rachetă și-a murit. Da. Pe acesta la fel, tragem. Am să dau o rachetă, dar nu a mers. Acum trebuie să mergem acolo și ne plecăm. Gata, uitați robotul. Și luăm de data asta mașina. Așa, eu sunt la mitraieră. Și mi se salvează. O să pun o mică pauză până mi se salvează. Și cam atât cu acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like și toate cele bune. Pa, pa!